Ieri după masă mai trea pe lista mea o nuntă. În primăvara asta m-am pomenit cu o listă lungă. Pe aici sunt câțiva care au trecut pe acolo și au mai rămas două. Dacă nu se răzgândesc tinerii să se mai grăbească în anul acesta, două pe care trebuie să le tai de pe lista mea. Și pentru că am nuntit ieri și de câteva săptămâni stăm în domeniul slujirii în familie, aș vrea să întoarcem foaia la a treia parte din seria noastră. Când tinerii vin la altar, le spun tuturor, acolo nu mai ai de spus nimic celuilalt, nu îi lasă să se prindă de mână, să le sclipească ochii, ci îi pun de obicei să întoarcă spate în spate. Așa își face-o cu toți dacă n-ar trebui să țină microfonul unul celuilalt. Dar dacă vă uitați la imaginea din fața voastră, cei doi care vin înaintea Domnului vorbesc cu Dumnezeu. Tatăl meu care ești în ceruri, în prezența ta și spre slava ta, hotărăsc să iau în căsătorie pe. Te rog să mă ajuți să o pot iubi cum a iubit Hristos biserica sau să-i fiu supusă ca Domnului, depinde cine vorbește. Observați, legământul este încheiat la altar și cu Dumnezeu. Odată ce ai vorbit cu Dumnezeu, l-ai implicat în relația respectivă, relația aceea devine sfântă, ai pus-o în mâna Lui, nu poți să faci nimic cu ea fără să-L întreb pe El. Cu alte cuvinte, când mă uit la această imagine, îmi aduc aminte de primul principiu care l-am pus între noi. Observați, nu te dai rob unul celuilalt, ci te dai rob lui Dumnezeu, te dai rob lui Hristos de dragul celuilalt. Și este o mare diferență în a te da rob nevestei tale pentru Hristos sau a te da rob lui Hristos pentru soția ta. Este o diferență uriașă. Întotdeauna robul ascultă de stăpânul lui. Dacă nevastă mea e stăpânul meu, mă învârt în jurul ei și o femeie știe să țină pe lăsă scurtă. N-are niciun fel de probleme. În mod natural face lucrul acesta. Dar dacă te dai rob lui Hristos, atunci îți chem nevasta pe urmele lui Hristos, pentru că tu însuți calci pe urmele lui, așa cum Pavel a chemat biserica din Corint pe urmele lui Dumnezeu, pentru că el, pe urmele lui Hristos, pentru că el călca pe urmele lui. Deci primul principiu care a fost pus între noi, l-am garnisit, dacă vreți, cu trei concepte. Primul a fost... Călin. Care a fost primul? Curaj. Al doilea, disciplină, și al treilea, înțelepciune. Acum, bărbații de obicei au curaj, pentru că așa i-a construit Dumnezeu. Și nu este foarte greu să zică da pentru Hristos. Problema e cu celelalte două, nu-i așa, fiecare dintre noi, cu disciplina și înțelepciunea. Disciplina te scula înaintea zorilor, cum a făcut psalmistul, de a sta de vorbă cu Dumnezeu despre planurile lui pentru cei din casa ta. Și pe urmă, înțelepciunea de a comunica aceste lucruri pe limba lor. Și nu te mira dacă vei fi respins la început. Orice idee nouă este întâmpinată de interlocutor cu nu mulțumesc, nu-mi deranja liniștea și confortul, m-am obișnuit în starea în care sunt. De aceea nu-i totuna când vorbești și cum vorbești. Pentru asta trebuie să ceri înțelepciune de sus. Curaj, disciplină și înțelepciune. Dacă ți-ai luat curajul și pe urmă te-ai hotărât pentru celelalte două, probabil că te prezinți la raport la Domnul Iisus Hristos ca să lucrezi împreună cu El, la cei din familia ta. Hristos te oprește, nu te lasă pe șantier așa pur și simplu, pentru că nu poți intra cu cizmele în viața celorlalți. Și de aceea îți cere trei lucruri preliminare, trei condiții. Prima condiție este smerenie, a doua blândețe, a treia îndelungă răbdare și îngăduință. Nu le-am inventat eu, dragii mei, nu le-am citit în cărți, le-am scos din Sfânta Scriptură, în fiecare zi le puteți găsi acolo. Smerenia este dovada recunoașterii faptului că familia a gândit-o Dumnezeu și se plămădește după planul lui Dumnezeu, nu după gândurile mele, modelele părinților mei, cărțile care sunt sute și mii în jurul nostru, nu. Toate acestea sunt surse secundare, vin la sursa primară, la cuvântul lui Dumnezeu și stau acolo prin disciplină, cerând înțelepciune, până când înțeleg voia lui și pe urmă sunt gata să fac ce așteaptă el, nu ce aștept eu. Blândețea este puterea ieșirii din competiția afirmării de sine. Pentru că suntem foarte diferiți, tendința în familie este să intrăm în conflict unul cu celălalt și sunt foarte multe nemulțumiri pe curba deziluziilor pe care niciunul dintre noi nu putem evita. Singura noastră nădejde este acceptarea, iar după ce am acceptat trebuie să ne armez cu îndelungă răbdare și îngăduință.
Duhul lui Dumnezeu se arată prin unul spre folosul celuilalt și instrumentele Duhului, adică noi oamenii, suntem imperfecți, neterminați încă. Suntem încă în procesul devenirii și de aceea ne călcăm unii pe alții pe picioare și procesul este destul de dureros și incomod adeseori. Dar acestea sunt condițiile, fără ele n-ai ce căuta în șantierul Domnului Iisus, în jug alături de Domnul Iisus Hristos. Dacă m-am dat rob lui Hristos, dacă am înțeles condițiile și sunt dispus să lucrez la ele, întrebarea din dimineața aceasta este la ce sunt chemat să lucrez? Ce am de făcut? Cu alte cuvinte, în planul lui Hristos, care este lucrarea aceea la care trebuie să particip cu tot ce sunt, cu tot ce am? V-aș aduce aminte de rugăciunea lui Pavel. Efesenul este fie o rugăciune întreruptă de discursuri, fie un discurs întrerupt de rugăciuni. Sunt două rugăciuni mari și importante. În prima rugăciune, el cere lui Dumnezeu să ne deschidă ochii inimii și a minții, să înțelegem nădejdea chemării lui, bogăția slavei moștenirii lui în sfinți și resursele pe care el le pune la dispoziția noastră, nemărginita mărimea puterii sare, după lucrarea puterii tăriei lui pe care a desfășurat-o în Hristos, prin faptul că l-a înviat din morți. Observați că cele două, primele două, să poată fi realizate, toată puterea lui Dumnezeu trebuie să intre în acțiune. Cu alte cuvinte, nu le poți face singur, indiferent câte cărți citești, câte școli faci, indiferent cât te străduiești în lucrul acesta, e nevoie de puterea și prezența Duhului Sfânt. Care e chemarea pe care am primit-o ca familie? Să devenim un templu sfânt pentru Domnul. Cu alte cuvinte, contează confortul lui, nu confortul meu, gusturile lui, nu gusturile mele, așteptările lui, nu așteptările mele, un templu sfânt pentru Domnul. Dar ca să fim împreună ca familie un templu sfânt pentru Domnul, nu putem fi fiecare în parte un drăcușor. Domnul nu trăiește în prezența dracilor. După moartea Domnului Iisus Hristos, Satana cu îngerii lui a fost aruncat afară din cer. Și de aceea este nevoie de a doua parte, al doilea aspect al rugăciunii lui Pavel. Și asta ne vizează pe fiecare în parte. Soț, soție, copiii luați la rând. Noi, membrii familiei, trebuie să devenim asemenea chipului fiului său, ca împreună, ca familie, să putem fi un templu sfânt pentru Domnul. Astea sunt concepte superbe, le-ați auzit din gura mea, le-ați citit în Biblie și par să fie atât de distante de noi, încât majoritatea dintre noi închidem întrerupătoarele și ne vedem de viața noastră mizeră, șontăcăită de familie. De aceea, în dimineața aceasta, aș vrea să dăm coordonate ceva mai concrete acestor concepte uriașe pe care nu eu, Dumnezeu le-a pus înaintea noastră, deci nu mă blamați pe mine, sunt cuvintele lui Pavel. Pavel le-a primit de la Hristos ca și apostol al lui. Aș citi câteva versete din capitolul 4 din Efeseni, începând cu versetul 17. Iată de ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii. Acum, problema este când încep citirea Bibliei în felul acesta, voi nu știți de ce. Pavel spune, iată de ce. Cu alte cuvinte, trebuie să fac legătura cu textul precedent și mă întorc la versetul 16. Din el, din Domnul Iisus Hristos, tot trupul bine închegat, strâns legat, prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecarei părți în măsura ei și se zidește în dragoste. Iată de ce. Observați, din el, din Domnul Iisus Hristos, tot trupul, toată familia, bine închegată, strâns legată, prin ceea ce dă fiecare încheietură. Acum, de foarte multe ori citim textul acesta gândindu-ne că eu, Beni fără Gău, m-am încheiat cu Eleonora Ponta, soț și soție, ca să împlinim textul acesta, dar nu este așa. Noi vorbim despre o familie creștină. Înainte să o fi cerut în căsătorie pe soția mea, ea a fost cerută în căsătorie de Mirele Ceresc, de Domnul Iisus Hristos. Eu așa am întâlnit-o, altfel nici n-aș fi luat-o de soție. Am întâlnit-o logodită cu Mirele Ceresc, încheiată cu Mirele Ceresc. Cu alte cuvinte, a venit în familie ca o încheietură împreună cu Mirele ei. Eu am venit în familie ca o încheietură împreună cu Mirele meu. Și acum, din Iisus Hristos, tot trupul, familia, primește creșterea, tot trupul bine închegat, strâns legat, prin ceea ce dă fiecare încheiat cu Hristos. Dragii mei, asta este o familie creștină, este o taină. Cei din lume nu înțeleg lucrul acesta.
Dar observați, eu încheiat cu Hristos am partea mea de lucrare. Ea încheiată cu Hristos are partea ei de lucrare. Potrivit cu lucrarea fiecarei părți în măsura ei și se zidește în dragoste. Acum pot citi textul. Pentru că acum știu de ce. Iată de ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii în deșertăciunea gândurilor lor, având mintea întunecată, fiind străini de viața lui Dumnezeu, din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimilor. Ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare, săvârșesc cu lăcomie, orice fel de necurăție. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos? Dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă potrivit adevărului care este în Iisus ați fost învățați cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare, să vă noiți în duhul minții voastre și să vă îmbrăcați în omul cel nou făcut după chipul lui Dumnezeu de o neprihănire și o sfințire pe care o dă adevărul. Ce incredibil text, ce extraordinară provocare. Dragii mei, la conceptele pe care începem să le înșirăm pe cele 10 degete, aș mai adăuga două. Am început cu curaj, disciplină, înțelepciune, smerenie, blândețe, îndelungă răbdare. Cele din ziua de astăzi completează la 8 conceptele pe care le parcurgem și aș adăuga două. Acestea nu sunt două cuvinte care se memorez, nu sunt două lucruri pe care să le înțelegi, ci sunt două procese în care ești invitat să intri. Și cele două cuvinte sunt dezbrăcare și îmbrăcare. Spuneți-le cu mine, dezbrăcare și îmbrăcare. Acum, asta înseamnă dezbrăcare. Nu? Nu e foarte complicat. O faceți fiecare de mici copii. Când e vorba să dezbrac, în schimb, chipul omului vechi, durerile sunt mult mai mari. Când încerc să dau jos haina, vine cu piele cu tot. Și de aceea, majoritatea dintre noi preferăm să nu intrăm în procesul acesta. Noi suntem ce suntem, ești dator să mă accepți, asta a spus Beni, Dumneca trecută, așa cum sunt, eu n-am chef să dezbrac, n-am chef să schimb nimica în viața mea. Dragii mei, fără o dezbrăcare, nu există o îmbrăcare. Nu poți spune peste omul vechi, omul nou, nu le poți amesteca. N-are nimic a face lumina cu întunericul, Hristos cu Belial. Veți vedea, este vorba de două împărății, de doi Dumnezei. Dacă vrei cu dracu, treaba ta. Dar dacă vrei cu Domnul, trebuie să te lași de dracu. Nu poți să mergi și cu una și cu alta în mână. Noi încercăm să facem lucrul acesta. Alte două concepte importante, două procese esențiale, dezbrăcarea și îmbrăcarea. Dragii mei, am văzut că suntem chemați să ne dăm rob lui Hristos de dragul celor din casa noastră. Suntem chemați să împlinim condițiile așteptate de Hristos. Dar ascultați și al treilea mare adevăr. Dumnezeu ne-a așezat pe unul lângă celălalt ca să ne ajutăm în procesul dezbrăcării omului vechi și a îmbrăcării omului nou. Spuneți împreună cu mine. Dumnezeu ne-a așezat pe unul lângă celălalt ca să ne ajutăm în dezbrăcarea omului vechi și în îmbrăcarea omului nou. Uitați-vă cum arată omul vechi. Sigur că în oglinda aceasta mă văd și eu, te vezi și tu. Poate că de multe ori mă duc să fac focul și când sunt pe acolo mai dau cu mâna pe față și se ia funinginea pe fața mea. Mă, nu sunt tot negru, că nu sunt hornar. Dar mai aici un pic de trăsătură așa pe obraz sau mâinile mi smurdare. Și când intru în casă, mă uit în ochii nevestei mele și în oglinda ei îmi spune, hei, șterge-te un pic, du-te, spală-te. Așa e și aici. Poate că minciuna nu ține de tine, poate că nici mânia, mi-e greu să zic, eu sunt mânios din fire. Și dimineața când m-am uitat peste listă împreună cu soția mea, nu i-a trebuit nici 3 secunde să pună degetul pe rană. Deci, uite, asta este o poveste care trebuie dezbrăcată. Dar uitați-vă la oglinda aceasta chipului omului vechi. Regăsiți-vă în ea, poate nu în toate, dar în unele. Nu uitați, alea nu pot fi tolerate. Cele trebuie dezbrăcate, e porunca lui Hristos. Minciună. Minciună înseamnă și tăceri vinovate, și lucruri nespuse, și jumătăți de măsură, și jumătăți de adevăruri. Să nu te poți uita în ochii celuilalt, să simți că între tine și el este ceva, e o minciună, ceva ce ascunzi de el, mânie, hoție.
Dragii mei, de câte ori ai furat demnitatea celui de lângă tine? L-ai călcat în picioare, l-ai făcut troacă de porci din pricina mâniei tale, care a izbucnit și nu ai putut opri. I-ai furat demnitatea de fiul lui Dumnezeu, i-ai spart chipul lui Hristos. În loc să zici ca și Hristos un diamant în praf, l-ai călcat în picioare ca să-ți ventilezi frustrările. Vorbire stricată, amărăciune. Câte familii, dragii mei, sunt practic amărâte? Te uiți la ei și nu le-ai dori locul în niciun fel. Amărăciune, iuțime, strigare, clevetire. Când vă cumpărați un telefon, învățați-l cum să-l stingeți. Sau dacă aveți o convorbire urgentă, ridicați două degete și eu mă opresc. Și... deci, chipul omului vechi, dragii mei, are contururi foarte palpabile. Minciună, mânie, hoție, vorbire stricată, amărăciune, iuțime, strigare, clevetire, răutate, curvie, necurăție de toate felurile, lăcomie de avere, cuvinte porcoase, vorbe nechipzuite, glume proaste, beție, adicții de un fel sau altul, de ziar, de televizor, de vorbiri inutile, de pierdut vremea. Toate acestea sunt adicții și țin de chipul celui rău în viața noastră. La fel, chipul lui Dumnezeu are contururi foarte concrete, foarte palpabile. Adevărul, credincioșia, curăția, cumpătarea, bucuria, seninătatea, blândețea, stăpânirea de sine, hărnicie, dărnicie, bunătatea, mulțumirea, generozitatea, vorbirea liniștită, vorbirea chipzuită, cuvinte cu har, vorbire cu psalm, vorbire care să zidească. Observați, listele acestea sunt extrem de importante pentru că concepte elusive cu care nu știi ce să faci capătă contururi foarte clare. De pildă, Scriptura ne spune că noi trebuie să dezbrăcăm omul vechi, să îmbrăcăm omul nou care e făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și o sfințire pe care o dă adevărul. De aceea. Chipul lui Dumnezeu este un concept pe care teologii încearcă să-l definească în volume întregi teologice. Dar în cazul nostru, și nu știu decât un singur text în Biblie, în care chipul lui Dumnezeu capătă contururi pe care să le poți apuca cu mâna, contururi concrete pe care le poți identifica în viața ta, să știi exact de partea cui ești. Omul nou este manifestarea chipului lui Dumnezeu. Un lucru nevăzut se învederează. Un lucru neînțeles devine ușor de sesizat de cei din jur. Deci omul nou este manifestarea chipului lui Dumnezeu. Dumnezeul nostru este nevăzut și ca să se învedereze, El a creat. De pildă, a creat florile. Și când te uiți la ele și te uiți cu băgare de seamă la lucrurile făcute de El, tu vezi însușirile nevăzute a lui Dumnezeu, puterea lui veșnică, dumnezeirea lui. Dar pentru asta trebuie să te uiți cu băgare de seamă la lucrurile făcute de El. Acum, ce să vă spun despre Dumnezeu din trandafirul acesta? Este superb. N-are miros, e din Olanda, de aceea nici nu miroase. Dar altfel este extraordinar de frumos. Acum, dacă vreau să știu ceva mai mult despre Dumnezeu, trebuie să mă apropii de coroana creațiunii Lui. Și Călin trebuie să fie una dintre aceste lucrări a lui Dumnezeu. Acum nu știu ce nevastă să despre El, dar cred că Dumnezeu l-a creat și pe El după chipul și asemănarea Lui. Dacă vreau o imagine mai clară despre Dumnezeu, nu mă opresc la Călin, ci mă mut între Călin și Loredana, sau între Tavi și soția lui, sau... e mai greu că v-ați schimbat locul. Dar cel mai clar aspect din chipul lui Dumnezeu este între noi. Între noi. Nu în noi, ci între noi. Pentru că chipul lui Dumnezeu ține de spațiul relațiilor, de sfera relațiilor. Mă întorc în Genesa. Apoi Dumnezeu a zis, să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, el să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul, peste toate târătoarele care se mișcă pe pământ. Ascultați versetul 27.
Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu. Parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu. Dar observați imediat virgulă și o explicație. Parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Dacă vrei chipul lui Dumnezeu, trebuie să pui la oaltă cele două jumătăți, cele două părți din care ai făcut chipul lui Dumnezeu. Nu uitați, chipul lui Dumnezeu se manifestă în relația dintre noi. Dacă este adevărat lucrul acesta, suntem confruntați cu o foarte importantă provocare. Familia trebuie să fie locul în care deprindem îmbrăcarea omului nou, în care deprindem manifestarea chipului lui Dumnezeu între noi. Dacă m-aș uita pe ușa casei, uneori noi ne punem la ușă binecuvântări și când oamenii intră să mai citească, ar trebui să existe acolo o listă cu câteva lucruri pe care să le regăsesc apoi în familia mea. În primul rând, transparență. Când între mine și soția mea a intervenit ceva care îmi fură încrederea în ea, de acolo începe moartea. Trebuie să existe o totală libertate, indiferent cine este în casa ta, să fiu complet transparent înaintea lor. Dar transparența de multe ori doare, dacă îți spun cine sunt și nu-ți place, este tot ce am. Să devii vulnerabil este un lucru extrem de dureros. Și de aceea în familie e nevoie de iertare și împăcare. Nu-i suficient să fiu transparent, să fiu deschis cu tine, dacă sunt călcat în picioare pentru asta. Trebuie să fiu iertat pentru greșelile mele, să ne putem împăca, să ducem relația mai departe. Pe urmă, e nevoie de muncă cinstită și generozitate. Noi nu ne-am luat la oaltă ca să adunăm ca o gaură neagră, ci ca să mulțim ce avem, să dăm și la alții, să facem parte copiilor noștri, să facem parte vecinilor noștri și prietenilor noștri. Mulțumire și încurajare, stăpânire de sine, integritate și bunătate. Asta ar trebui să fie pe ușa caselor noastre și asta trebuie să găsim în familiile noastre. Dați-mi voie să citesc textul. Versetul 25. Pentru că am fost chemați să îmbrăcăm omul cel nou, de aceea lăsați-vă de minciună, asta este omul vechi, fiecare din voi să spună aproape lui său adevărul. Pentru că suntem mădulare unii altora, iertare și împăcare. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Să nu apună soarele peste mânia voastră. Dragii mei, n-am probleme când doi tineri se ceartă, am probleme când ei nu se împacă. Când lasă soarele să apună, când întorc spatele unul celuilalt, seara când se culcă, când nu se pun pe genunchi să-și rezolve problemele. Nu păcatul ne desparte de Dumnezeu, ci nepocăința de El. Câte vreme trăim în trupul acesta, trupul este supus morții din pricina păcatului. Dar să pui capul pe pernă și să nu-ți ceri iertare, asta este o catastrofă. Textul spune, mâniați-vă, să nu păcătuiți, să n-apună soarele peste mânia voastră. Dar ascultați ce urmează, nu dați prilej diavolului. Când te-ai culcat neîmpăcat, demonii sunt trimiși în jurul patului tău și de la visurile tale până la dimineața când te scoli, încep să lucreze în inima ta. Ai dat prilej diavolului. Muncă cinstită și generozitate. Cine fura să nu mai fure, ci mai degrabă să lucreze cu minire lui la ceva bun, ca să aibă ce să dea celui lipsit. Mulțumire și încurajare. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci unul bun pentru zidire, după cum este nevoie, ca să dea har celor ce-l aud. Stăpânire de sine, integritate și bunătate. Nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Orice amărăciune, orice ulțime, orice mânie, orice strigare, orice clevetire, orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Cum ar fi să vă pun să ridicați mâna bărbaților? Regăsiți ceva în oglindă pe fața voastră din toate acestea? Orice amărăciune, poate că femeile sunt mai dispuse spre amărăciune, dar și noi bărbații suntem vinovați de ea de multe ori. Orice iuțime, orice mânie, orice strigare, orice clevetire, orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Dimpotrivă, fiți buni unii cu alții, miloși, iertați-vă unul pe altul. Cum v-a iertat Dumnezeu pe voi în Hristos Iisus? Transparență, iertare și împăcare, muncă cinstită și generozitate, mulțumire și încurajare, stăpânire de sine, integritate și bunătate. Dragii mei, așa arată o familie în care
Dumnezeu are libertatea să lucreze la dezbrăcarea de omul vechi și la îmbrăcarea cu omul nou. Nu e așa că Dumnezeu nu ne-a pus la oaltă să te facă fericiți, ci ca să te facă sfinți? Cu alte cuvinte, prima lui preocupare nu e cât de tare te doare, prima lui preocupare este ce se întâmplă în urma operației pe care el o face. Familia este atelierul în care Dumnezeu dăltuiește, cioplește, modelează, pictează, dacă vreți, în noi chipul Fiului Său. Familia este atelierul în care Dumnezeu dăltuiește, modelează în noi chipul Fiului Său. Și știți de ce? Pentru că fără acest chip n-ai ce căuta în prezența Lui. N-o să fii la nunta cerească. Cu alte cuvinte, nu e opțională povestea aceasta. Ăsta este biletul de intrare în împărăția Lui Dumnezeu. O sfințire în fapt, nu doar o sfințire de drept, nu doar o idee, ci o viață transformată. Din păcate, Dumnezeu când ne-a creat după chipul Său, ne-a dat și libertatea să-I spunem mulțumesc frumos, nu mă interesează. Nu vreau. Luați toată istoria, de la Adam și Eva începând, și vedeți libertatea aceasta. Uitați-vă la copiii voștri, nici nu deschid bine ochii și cuvântul care îl învață cel mai repede este nu. După care vin toate celelalte cu el, dacă n-ai știut să faci cu acel nu de la un an și ceva. Toate celelalte vor fi trase de acel nu. Pentru că e nevoie de participarea mea, textul sună așa, să vă dezbrăcați de omul cel vechi. Dacă bine înțeleg limba română, nu mi se spune să chemați pe alții să vă dezbrace de omul cel vechi. Să lăsați pe Dumnezeu să vă dezbrace de omul cel vechi. Tu trebuie să faci lucrul acesta. Poate că ți s-a închilozate încheieturile ca și la mine și nu poți ridica mâna mai sus. Și atunci e mare lucru să ai o nevastă să-ți tragă haina jos când vrei să te dezbraci. Și vreau să vă spun că din punct de vedere spiritual suntem cam anchilozați cu toții. Și de aceea Dumnezeu ne-a pus lângă oaltă, pe unul lângă celălalt, ne ajutăm unul pe altul. Cu alte cuvinte, suntem amândoi în acest proces să vă dezbrăcați de omul cel vechi, care se strică după poftele înșelătoare, să vă înnoiți în duhul minții voastre, să vă îmbrăcați cu omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu de o neprihănire și o sfințire pe care o dă adevărul. De aceea și urmează oglinda, lista pe care ați avut-o înaintea dumneavoastră. Îmi pun mie o întrebare și vă pun și dumneavoastră. Ce ați vrea să fie căminul vostru? Familia voastră? Ce ați vrea să vadă copiii voștri? Vecinii voștri? Ce ați vrea să trăiți în fiecare zi? Ați vrea să fiți într-un loc al manifestării chipului celui rău sau într-un loc al manifestării chipului lui Dumnezeu? Ce stupidă întrebare! Care dintre voi vreți în iad? Repede! Niciunul! Ferească Dumnezeu! De aia ne pocăim să scăpăm de iad. Dar dacă v-aș întreba, care din voi vreți în rai? Poate toți ați ridica mâna. Vreau să vă spun că raiul începe aici. Și dacă nu începe aici, nu o să-l ai niciodată. Cu alte cuvinte, tocmai acest proces al îmbrăcării cu omul nou este participarea la firea dumnezeiască, la natura dumnezeiască. Dragii mei, dacă mulțim lucrările neroditoare ale întunericului, familia noastră devine un loc în care stăpânește cel rău. Copiii noștri cresc în iad, în prezența diavolului. Uitați-vă încă o dată la lista din fața dumneavoastră. În asta va trebui să ne oglindim în săptămâna care vine, să identificăm trăsăturile omului vechi care trebuie dezbrăcate, să cerem ajutor celui de lângă noi. Minciună, mânie, hoție, vorbire stricată, amărăciune, iuțime, strigare, clevetire, răutate, curvie, necurăție, lăcomie de avere, cuvinte porcoase, vorbe nechipzuite, glume proaste, beție, adicții, faptele firii pământești. Vă spun, cum am mai spus, cine face astfel de lucruri nu va moșteni împărăția lui Dumnezeu. Deci asta nu poate fi împărăția lui Dumnezeu. Asta trebuie să fie iadul, dracul, diavolul, trebuie să fie chipul celui rău, omul vechi. Este o altă împărăție, nu este împărăția lui Dumnezeu. Dacă sunt în viața mea lucruri de pe lista asta, trebuie urgent recunoscute și dezbrăcate. Și dacă nu poți singur, cere ajutor celui de lângă tine. Dacă vom înmulți în familia noastră lucrările roditoare ale luminii, vom transforma familia, ne vom bucura
pentru că suntem un templu sfânt pentru Domnul, un loc în care se manifestă chipul lui Dumnezeu. Și uitați-vă ce trăsături concrete are această împărăție a lui Dumnezeu. Adevărul, stăpânirea de sine, hărnicie, dărnicie, vorbire spre zidire, bucurie, seninătate. Și aveți toată lista înaintea dumneavoastră. Cu alte cuvinte, lucrurile acestea sunt palpabile, concrete, la care putem lucra, pe care le putem verifica, putem trage linie, putem face, dacă vreți, bilanțul. Ascultați-l pe Iacov, capitolul 1, versetul 16. Nu vă înșelați, prea iubiții mei frați. Orice ni se dă bun și orice dar desăvârșit este de sus, coborându-se de la Tatăl Luminilor. Și vreau să vă spun, nimic din lista precedentă, din lista aceea neagră, nu-i de sus, nu-i de la Tatăl Luminilor. În Tatăl Luminilor nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. El de bunăvoia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului, ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Știți bine lucrul acesta, preiubiții mei frați. Orice om să fie grabnic la ascultare, încet la vorbire, zăbavnic la mânie. Căci mânia omului nu lucrează neprihănirea lui Dumnezeu. De aceea lepădați orice necurăție, orice revărsare de răutate. Primiți cu blândețe cuvântul sădit în voi, care vă poate mântui sufletele. Fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători înșelându-vă singuri. Căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirea în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Dragii mei, Dumnezeu ne-a așezat pe unul lângă celălalt ca să ne ajutăm să dezbrăcăm omul vechi și să îmbrăcăm omul nou. Eu nu pot face pentru voi, voi nu puteți face pentru mine. Dar în familia în care Dumnezeu m-a așezat, ne putem ajuta unul pe altul să facem lucrul acesta. Fără de faptul că ne spunem, după ce se încheie predica, mulțumim frumos, au fost drăguți, dar nu ne interesează. Vrem să trăim mai departe în mizeria noastră. Aș vrea ca aplicație să pun câteva întrebări. Mi le pun mie, în primul rând. Dacă nevastă-mea în 3 secunde a identificat trăsături ale omului vechi în viața mea, azi dimineață, întrebarea pe care mi-o pun este, sunt dispus să lucrez la dezbrăcarea acestor lucruri? Nici soția ta n-are nevoie mai mult de 3 secunde ca să pună degetul pe rană. Și poate nici tu în viața ei. Dar nu o facem. Pentru că am învățat ceva, ca să nu fie tot timpul iad în casă, ne tolerăm păcatele unul celuilalt. Le evităm cât putem ca să nu fim zgâriați, jigniți de ele și trăim mai departe așa până când se rupe sfoara, pentru că nu mai putem purta lucrurile. De aceea, prima întrebare care trebuie să o pui, și eu nu pot răspunde în locul tău, tu trebuie să răspunzi în dimineața aceasta, sunt dispus să dezbrac omul vechi? Indiferent ce o să-mi spună celălalt. O să cumpănesc, o să duc în lumina Scripturii și trebuie să zic da sau ba. Când noi venim la cina Domnului, venim la cina Domnului cu un adevăr pe care l-am înțeles. De aceea Duhul lui Dumnezeu, când a pornit biserica, a așezat-o pe câteva paliere. În primul rând este învățătura apostolilor, ce se întâmplă în diminețile noastre. Apoi este legătura frățească, ce ar trebui să se întâmple în grupul de care aparții, dacă ai vreunul. Poate este tocmai familia ta. Dar pe urmă este frângerea pâinii, în care după ce vii cu un lucru înțeles înaintea Domnului, trebuie să zici, da, Doamne, vreau sau nu, Doamne, nu vreau. După care este nevoie de rugăciune să se înduplece inima, să faci ceea ce vrei să faci. Duhul lui Dumnezeu a rezolvat și a aranjat lucrul acesta în acest fel. De aceea nu pleca de aici fără să zici da sau ba. Vreau sau nu vreau să dezbrac omul vechi? Eu vreau. Eu vreau și vreau să-mi pun a doua întrebare. Sunt dispus să mă las ajutat de soția mea și de copiii mei. Țin minte,
Andreea era măricică și cu mare un simțământ al dreptății ca și tatăl ei, urgent îmi întorcea vorba. Și când era mai mititică și eu îi întorceam dosul palmei. Și la un moment dat, crescuse deja, și trebuie să mă duc la ea, să rușinat, să zic, Andreea, uite, îmi cer iertare înaintea Domnului Iisus Hristos. Vreau, te rog să mă ajuți să nu mai fac lucrul acesta. Asta nu înseamnă că am și scăpat de al doilea moment de treaba asta, dar era suficient să uite în ochii mei și paralizam. Pentru că eu am fost dispus să cer ajutorul ei. Acum imaginați-vă că același lucru trebuie să fac cu soția mea sau cu soțul meu sau cu părinții mei. Să cer ajutorul lor. Recunosc problema mea și vreau să o schimb. Și am nevoie de ajutor. Singur nu pot face lucrul acesta. Și a treia întrebare. Sunt la fel de interesat în celălalt ca și în mine? Cu alte cuvinte, sunt dispus să acord ajutorul meu și timpul meu dacă este necesar pentru ca celălalt să schimbe, să ne punem pe genunchi, să ne cerem iertare, să o luăm de la capăt? Sunt dispus să intru în procesul acesta? Sau e bine și așa? Avem 4 copii, putem merge mai departe, mai este puțin, îi zboară de la casă. Nu zboară, dragii mei, aduc alții și o să aveți și bunici și o să aveți și mai multe probleme. Vă spun de pe acum. Cu alte cuvinte, dacă nu rezolv problema acum, cu ea rămâi nerezolvată și tu și copiii tăi. Și tu și copiii tăi. Sunt dispus să dezbrac, sunt dispus să primesc ajutor și sunt dispus să dau ajutorul. Și dacă ai răspuns pozitiv la aceste întrebări, mai am încă o provocare. Ai în fața ta oglindă, nu-i foarte complicată, nu-i foarte mare. Efeseni, capitolul 4, de la 25 la 32. Ai acolo puse față în față omul vechi și omul nou. Du-te acasă, înainte să mănânci supa și felul 2. Pune Biblia în masă, pe masă împreună cu nevastă ta, citește câteva versete și stați 3 minute în rugăciune și lăsați-l pe unul și pe altul să vorbească cu privire la trăsăturile omului vechi, care trebuie dezbrăcate și înlocuite cu altele noi. Doare lucrul acesta, dar nu cred că se poate fără el. Dacă ne sunt suficiente, o predică și încă una și încă una, dragii mei, viața noastră rămâne la fel de pipernicită. Luați-vă doar o săptămână în care în fiecare zi ce ați descoperit astăzi la miaz, să puneți înaintea voastră în rugăciune. Și vă garantez schimbări incredibile până duminica viitoare. Știți de ce? Pentru că Pavel s-a rugat și pentru al treilea lucru. Doamne, deschide-le ochii să priceapă care e față de noi credincioși în a auzi, înțelege și a împlini cuvântul lui Dumnezeu, care este nemărginită mărimea puterii tale, o putere echivalentă cu puterea care l-a înviat pe Hristos din morți, care vine să lucreze în noi. Până duminica viitoare veți vedea schimbări radicale. Dar totul începe cu disponibilitatea de a mă așeza în lumina Scripturii și de a nu pleca să uit ce am văzut în Scriptură, ci să lucrez la schimbarea aceasta alături de Duhul Sfânt. Nu întristați Duhul Sfânt al lui Dumnezeu cu care ați fost pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Și în ziua răscumpărării trebuie să fim ca El, ne spune Scriptura. Dragii mei, Dumnezeu a spus și spune poporului său, ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Știți care e viața? Trăsăturile omului nou. Știți care e moartea? Trăsăturile omului vechi. Alege viața, îți spune Biblia, ca să trăiești. Să ai o viață din belșug. Când citim Scriptura, vedem că Dumnezeu a alcătuit în sine însuși un plan înainte de întemeierea lumii, în Hristos să fim sfinți și fără prihană înaintea lui Dumnezeu. Sfințirea începe cu o înnoire în duhul minții mele, dar nu se termină aici. Sfințirea trebuie să continue cu înnoirea vieții. Știți de ce nu se înnoiește viața? Pentru că nu vreau să o fac. Nu vreau. Nu vreau să cer ajutor. Nu vreau să recunosc. Nu vreau să dau ajutor. Dacă Dumnezeu a plănuit așa și Dumnezeu a alcătuit în plan și eu doresc să fac lucrul acesta, eu cred că Duhul lui Dumnezeu poate face în oricare dintre noi. Dragii mei, când e vorba de sfinț și fără prihană înaintea Lui, este vorba de o sfințire de fapt, nu doar de drept,
Noi am distorsionat teologia și ne mulțumim cu o sfințire de drept. În Hristos suntem puși deoparte și la urmă va fi bine. Este vorba de o sfințire în faptă, nu doar în actul pe care l-am încheiat la botezul meu. Pavel se roagă în a doua lui rugăciune ca să fim plini de toată plinătatea dumnezeirii. El crede atât de mult în această posibilitate încât continuă, iar aceluia ce lucrează în noi, a lui să fie slava, da, să facă mai mult decât cerem sau gândim noi. Mai mult decât cerem sau gândim noi. Ascultați-l pe Petru. Petru spune, dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia ca să ne facem părtași firii dumnezeiești. Dar asta este posibil doar după ce am fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. O stricăciune aceea trebuie dezbrăcată de pe noi. Stricăciunea care este în lume prin pofte. Avem o binecuvântare astăzi. Și deși n-aș vrea să intru în predica de duminica viitoare, aș vrea să o anticipez. Pentru că foarte mulți dintre noi ne-am obișnuit atât de mult cu noi înșine, încât e bine și așa. Dar când începem să ne descoperim în copiii noștri, ne îngrozim. E adevărat? Ne îngrozim. Pentru că mă văd în copilul meu. Văd cum transfer copiilor mei, ba unuia, ba altuia, și interesant, cele rele se transferă de 100 de ori mai ușor decât cele bune. Data viitoare am vrea să vorbim despre harul lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Harul lărgirii împărăției lui Dumnezeu prin copiii noștri. Acum vă pun o întrebare foarte simplă. Poți crește copiii pentru împărăția lui Dumnezeu vărsând peste ei iadul, chipul lui Satan, trăsăturile împărăției întunericului? Poți crește copiii pentru împărăția lui Dumnezeu? Numai mila lui Dumnezeu, dragii mei, poate să facă copilul să sară exact în partea cealaltă. Citeți Biblia și văd împărați răi și copiii buni și împărați buni și copiii răi. Nu știu cum e lucrul acesta, dar este harul extraordinar al lui Dumnezeu. Dar imaginați-vă ce ar însemna copilul meu să crească în prezența împărăției lui Dumnezeu. Și asta nu e o teorie, nu e o idee, nu e un verset biblic, sunt realități în relația dintre tată și mamă, în relația dintre soț și soție. Imaginați-vă, cum crește un copil când zilnic vărsă asupra lui minciună, mânie, hoție, vorbire stricată, amărăciune, iuțime, strigare, clevetire, răutate, curvie, necurăție, lăcomie de avere, alergare dimineața până seara, de luni până luni, pentru încă un pumn de deșertăciune, n-am vreme de rugăciune, de citit Biblia, de venit la adunare, sunt rupt de oboseală, trebuie să stau să mă odihnesc, să mă duc la tarnița, copiii mei cresca buruienile pentru că în timp de ei. Cuvinte porcoase, vorbe nechipzuite, glume proaste, adicții de tot felul. Da? Puneți-i pe copiii, cred că ați fi nebun să-i duceți la o grădiniță în care se cultivă lucrurile astea. Ați fi nebun să-i dați la o școală în care astea sunt dezideratele acelei școli. Dar suntem nebuni, dragii mei, să le mulțim în propriile noastre familii. Dacă vrei să crești un copil pentru împărăția lui Dumnezeu, adu împărăția în prezența Lui. Nu-i foarte complicat, sunt lucruri palpabile. Întotdeauna spune și cere doar adevărul. Lasă-L să te vadă stăpânit de Duhul lui Dumnezeu, în frânarea poftelor, la mâncare, la orice. Lasă-L să te vadă harnic și darnic. Lasă-L să te audă vorbind chipzuit. Lasă-L să-ți vadă bucuria și seninătatea și blândețea în viața ta. Lasă-L să te vadă cu o vorbire liniștită. Nu știu cum sunteți voi, mie îmi sare țandăra. Stăteam și lucram la computer și nevastă mea gătea ceva în bucătărie. Și știți, când trei copii se joacă, se trag de păr, atunci femeia e cu mâinile pline, zice, strigă la ei. Și copiii știu că strigătul nu doare.
și continuă mai departe năstrușnicile și atunci decibelii încep să crească și când deja sunt 320 de decibeli și mie mi-a fiert cructa și atunci mă duc și nu mai știu pe cine să bat, pe copii sau pe nevastă. Da? Dar asta nu este o vorbire liniștită. Bunătate, credincioșie, curăție, mulțumire, generozitate. Spuneți-mi, e posibil să decreștem copiii într-o astfel de atmosferă? Este. Dar pentru asta nu poți pleca de aici fără să iei o decizie. Doamne, vreau să dezbrac, vreau să mă las ajutat și vreau să ajut. Doamne ajută! Doamne ajută! Dragii mei, să nu cumva să aveți impresia că venitul la biserică duminică dimineața încheie toată povestea. Venitul la biserică începe procesul. Nu știu ce faceți peste săptămână, nu știu ce face peste săptămână. Dacă nu ducem lucrurile la aplicare, le ducem la judecată. Am auzit multe și n-am făcut nimic cu cele auzite. Și nimeni nu poate face în locul tău. Nu puteți da vina nici pe primar, nici pe prefect, nici pe președinte, nici pe biserică. Dumnezeu să ne ajute.